Inspirăm adânc. Expirăm. Inspirăm adânc. Expirăm. Inspirăm adânc. Expirăm. Inspirăm adânc. Menținem respirația 3 secunde. Expirăm. Inspirăm adânc. Menținem respirația pentru 3 secunde. Expirăm. Și acum vede imaginar cum te afli într-o pădure. Simte mirosul copacilor. Simte mirosul florilor. Simte pământul de sub picioare. Uite de jur împrejur. Vede toată frumusețea pădurii. Simte iarba sub tălpile tale. Simte pământul sub tălpile tale. Permite-ți să te conectezi cu energia pământului. Simte cum din talpele tale cresc rădăcini puternice. Cresc rădăcini spre mijlocul pământului, spre magma pământului. Și vede rădăcinile care cresc din talpele tale, ca niște rădăcini de copaci puternice. Ai încredere în pământ. Ai încredere în energia pământului. Ai încredere în această energie pură, caldă. Energia pământului este o energie de mamă, pentru că pământul este mama noastră. Permite-ți să ai încredere în această energie. Și acum inspiri adânc energie din magma pământului care trece prin rădăcinile tale și ajunge în tălpi. Și se ridică în sus, prin corpul tău. În acest timp inspiri acea energie din pământ și expiri ușor. Inspirăm energia pământului și simțim, vizualizăm cum această energie se ridică până în genunchii noștri, până în șoldurile noastre, până în pieptul nostru, în mâinile noastre,
în capul nostru, până în creștet. Inspirăm adânc energia Pământului și acum ea trece ușor prin tot corpul nostru, prin mâinile noastre și ajunge în creștet. Și din creștet merge mai departe, către cer. Inspiră adânc energia Pământului și vezi cum ea merge prin tine și iese prin creștetul tău. Inspiră adânc și acum energia Pământului, când trece prin tine, te încarcă cu tot ce ai tu nevoie. Și tot ce încurcă, toate blocajele, pur și simplu se distrug, se ard. Și acum permiteți să ai încredere în această energie vindecătoare. Energia Pământului este o energie vindecătoare. Inspiră adânc energia Pământului și simte cum intră prin tot corpul tău, se duce către creștet. Și tot ce te încurcă în corpul tău, toate blocajele, supărările, conflictele rămase, toate se distrug sau se ard și corpul tău se umple cu această energie a Pământului, caldă, plină de dragoste a Mamei Pământ. Inspiră adânc și simte cum corpul tău s-a umplut cu această energie vindecătoare a Mamei Pământ. Și această energie mai departe merge către cer, prin creștetul tău. Și acum permiteți să fii canal curat, deschis, aici pe pământ, prin care circulă această energie caldă și iubitoare a Mamei Pământ. Spuneți, eu îmi permit să fiu canal curat și deschis a acestei energii minunate, calde și iubitoare a energiei Pământului. Și inspirați adânc. Simțiți tot corpul vostru cum este plin de această energie caldă, iubitoare și vindicătoare. Și cum această energie merge mai departe către cer. De parcă tu ai uni pământul și cerul. Prin tine circulă această energie minunată. Respiri adânc. Și acum vede în fața ta pe Mama Pământ. Vede în fața ta cum ea vine către tine cu un dar mare care îl ține în mâini. Pentru că energia Pământului este energia
materială. Este energia darurilor, banilor și toate bunurilor care le avem noi în viața noastră. Mama Pământ ți-a adus un dar special pentru tine. Și acolo, în mâinile ei, are un dar pentru tine, cu tot ce ai tu nevoie la momentul de față, pentru binele tău, pentru realizarea ta, pentru îndeplinirea scopurilor tale, pentru plăcerile tale, pentru confortul tău. Și acum permiteți, cu recunoștință, să primești aceste daruri. Întinde mâinile, uite la ea și spune: eu îți mulțumesc și te iubesc. Ia aceste daruri și bagă-le în tine. Respira adânc. Vede cum aceste daruri se dizolvă în tot corpul tău. Expiri. Inspiri adânc. Menține respirația pentru 3 secunde. Și în acest timp toate aceste daruri se fac una ca una cu corpul tău. Expiri. Și acum inspiri adânc. Menții respirația pentru 3 secunde. Și acum vede cum corpul tău cu acele daruri este un întreg. Expiri. Și acum vede pe Mama Pământ. Cuprinde-o. Pupă. Și mulțumește pentru toate bunurile care le ai în viața ta. Pentru toți banii care îi câștigi sau care îi primești. Pentru locul în care trăiești. Pentru mașina în care mergi. Sau transportul în care mergi. Pentru încălțămintea care o porți. Pentru hainele care le porți. Pentru mâncarea care o mănânci. Pentru lucrul care îl ai. Mulțumește pentru corpul tău, pentru că corpul tău este la fel energia Pământului. Mulțumește pentru corpul tău, pentru că corpul tău lucrează fără oprire, fără vacanțe și fără pauze. Cuprinde-o pe Mama Pământ și simte recunoștința care o ai față de ea. Mulțumește-i cu recunoștință pentru tot ce ai tu azi, aici, acum. Mulțumește-i cu recunoștință pentru toată iubirea ei necondiționată.
mulțumește pentru tot. Și permiteți să o iubești. Deschideți inima față de ea. Permiteți să o iubești. Inspira adânc. Menții respirația 3 secunde. Expir. Inspira adânc. Menții respirația câteva secunde. Expir. Inspira adânc. Și în momentul ăsta în care tu nu respiri, tu de fapt te auzi pe tine cel mai bine. Expir. Și acum încă o dată inspir. Menții respirația și te simți pe tine. Expir. Inspira adânc. Menții respirația cât de mult poți. Simte-te pe tine cel adevărat. Simte-te tu pe tine. Expir. Și tu revii azi